toate persoanele din viața mea. A venit în sfârșit ziua cea mare, la care s-a început și mea. Și m-am tot gândit ce să să fac. Știu că nu e cea mai originală idee, dar sper să-ți placă și sper să realizez faptul că sunt foarte multe persoane care mă gândesc necondiționat și care se inspirează de orice ați făcut. Eu sunt una din ele, probabil că știi asta, și dacă nu știi, abia acum. Îți urez tot bine din lume, la mulți ani și te iubesc! Să fii fericită, să ai parte de tot ce-ți dorești, să fii iubită de cine îți dorești tu, bineînțeles că știm cine, și să ți se îndeplinească toate dorințele, să ai parte de note foarte bune, că ai nevoie, să nu uiți asta. Și iubim? Da, la nebunie! Te iubim! Te iubim! Sper că l-ai prins! Dați să spun în această seară minunată. Vreau să spun că ești una dintre cele mai bune prieteni ale mele și îți voi fi alături de situații. La mulți ani, să ai parte de noroc, sănătate și fericire. Te iubesc mult, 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 mult de tot! Nu știu cum să încep. Îți dai seama, fața cu 2 zile ne cunoșteam în clasa 9, nu știam cu ce să mănânc pe liceul ăsta. Acum suntem aproape la finalul clasei a 11-a. Nu știu cum a trecut timpul ăsta și totuși cred că am strâns foarte multe amintiri frumoase împreună și sper să fie și în continuare. Să te distrezi maxim în seara asta, meriți din plin. Și să ai cea mai frumoasă amintire de la majoratul tău. Și ce să mai zic, cum ziceam, Crăciun fericit și toate cele bune. Conexiune pe care două ființe umane o pot avea. Așa că, ghidată de instinctele primare și de absența ta, am decis că este momentul să mă descarc și să-ți spun ceea ce gândesc cu privire la tine. Nu vreau ca acest monolog să fie unul ca toate celelalte, pentru că nu meriți asta. Ești unică și cu toții te iubim pentru ceea ce te individualizează și te face special. Poate și eu am contribuit pe undeva la asta și sunt mândră că știu că am participat la formarea unui om de valoare, un om pe care cu toții îl apreciem. Aca, vreau să știi că te iubesc mai mult decât îți poți imagina și mi-aș dori ca acest mesaj să nu fie avut un impact prea mare asupra ta. Ei bine, cum te-ai fi simțit să fiu acolo lângă tine? Hai să vedem!